Bine ați venit la un nou episod Evo Cristal. Astăzi căutăm serpentinit și varietăți de serpentinit. Abia am ajuns acum pe teren, într-o zonă unde... Haideți să vedem dacă... uite că știu să fac și asta. Sunt roci din astea pe care, hai să le zicem că sunt metasomatice, adică au trecut la un moment dat printr-o transformare de temperatură în alta. Aici temperatura a jucat un rol foarte important. Și ce vedem noi aici? Verzui. Mă uit și eu. E ceva formă de epidot sau serpentinit, care a fost prins între două plăci. A fost prins între două plăci și s-a transformat, s-a făcut așa. Sau roca respectivă, acolo e zona de contact dintre două roci care au făcut acele transformări. Vedeți texturile astea așa, când vedeți așa liniile astea, e vorba de metamorfism. Un fenomen pe care îl cunoașteți deja foarte bine de aici, de pe canal. Asta e o rocă cu cuarț, care ori s-a topit parțial și mică, ori ceva a pățit. Primul pas este să traversăm râulețul ăsta și să mergem pe partea aia alaltă. E o zonă mică aici unde apar astea, așa închise la culoare le căutăm, dar le căutăm cu mult verde, cu mai mult verde prin ele. Lumină foarte multă nu mai e, dar nu stau aici decât foarte puțin. Vedeți că a căpătat o nuanță mai verzuie. Bun. Acum o să mă concentrez puțin. Ce știu că se mai găsește în zonă este și fucsit, care este o mică cromiferă. Hai să vedem cum fac eu. Nu foarte stabil aici, dar de aici sărim așa o dată, apoi testăm ăsta, nu e bine, îl împingem mai așa puțin, așa, ăsta pare stabil, hop, vă dați seama cu ciocanul într-o mână și cu telefonul în cealaltă mână cum e să traverseze râuri din astea. Am trecut cu succes, ei! Și ăsta este foarte interesant pentru că are foarte mult cuarț și venele astea de cuarț, unde găsește cavități, formează cristale de cuarț cu incluziuni de clorit. Ce e verde aici este clorit. Haideți să vedem. Se pare că pe aici râul își face de cap. Mă uit așa, mă uit pe râu să văd ce roci sunt, ca să-mi fac o idee generală la ce putem găsi. Adidașii mei sunt impermeabili, dar dacă mă afund, ăsta are foarte mult fier, e un cuarțit cu foarte mult oxid de fier. Uitați, aici încep să fie puțin mai verzui. Ăla seamănă a fucsit. Uitați ce frumos este pe partea asta. Foarte frumos, nu? Fucsit. Am găsit și fucsit care este mai strălucitor, dar nu prea e apreciat fucsitul ăsta. E ceva așa, un fel de tabu sau nu știu ce să zic. Uite o bucățică de fucsit. Mie mi se pare foarte interesant. Verdele ăsta îmi place. Aici sunt mai multe nuanțe de verde.
Suveniruri cristaline. Cristaline. Ca râul ăsta. Hop! Pentru mine este aprilie. Pentru voi nu știu ce lună e, dar oricum este mai spre vară, dacă nu chiar la vară, pentru că am ieșit câteva zile și îmi dau silința să fac mai multe clipuri. Că nu știu la vară cum o să fie, că am în plan multă treabă la vară și nu știu cât timp o să am. Și o să văd eu când și cum postez. Deci aici, dacă ne uităm așa cu atenție pe jos, într-o zonă în care nu prea zice multe chestii, găsim așa ceva. Urmele astea verzui. Unde e mai gălbui este mai mult epidot. Unde e mai mult verde, ia uitați, aici este serpentinit. Serpentinitul ăsta verde îl caut eu acum, care poate să apară în mai multe feluri. Deja avem aici, chiar dacă e așa mai neagră, îmi imaginez că atunci când e șlefuită se vede foarte frumos. Și din cauza asta o să-mi aleg câteva suveniruri cristaline. Și aici o bucățică mică de fucsit și asta are și o strălucire. Pentru că fucsitul ăsta, fiind o mică, are planele alea, uitați. Și aici negru, metasomatit, la modul general, geologic vorbind, că voi sunteți experți geologi și înțelegeți tot ce spun eu. Nu că aș fi eu mare expert, e o glumă. Pasionat. În continuare mă consider pasionat, deși unii spun că ar trebui să mă consider geolog. Dar cum văd eu că e treaba aia adevărată a geologului, e diferit față de ce fac eu pe aici. Ce fac? Întorc niște roci și despre ce vorbim? Despre o pasiune. Dar să zicem că pentru unii sunt, uite, am găsit aici un exemplar. Uite și aici încă unul, care are o frunză uscată. Deci pe jos, pe aici, sunt tot felul de specimene. Uitați ce linii verzi în interiorul cuarțitului. Deci unde găsim așa ceva, dar la calitatea asta, ignorând gândacii, unde găsim așa ceva, există șansă să găsim și cuarț cristalizat cu clorit. Da. O să iau așa din puțin, câte puțin și o să mă uit pe aici. Nu bate soarele, că m-ar fi ajutat foarte mult. De acolo un fucsit. Uite și aici un fucsit. Unele sunt mai verzi, altele sunt mai puțin verzi. Dar wood, vă dați seama cum ar arăta și în strălucirea soarelui. Ar fi ceva excepțional, o minune. Ce caldă este apa, mă frige și nu știu cum să mă răcesc. Pe aici zăpada încă nu s-a topit sus pe vârfuri, încă mai e. Și uite așa din apă, mai bagi mâna, mai scoți, te mai încălzești puțin la mâini, mai scoți câte un fucsit, câte un serpentinit, ca ăsta de exemplu, dar care are nu știu ce vietăți. Ciocanul, unde e ciocanul?
Tot timpul suntem atenți unde am lăsat ciocanul. Nu ar trebui să-l las deloc din mână. Aici este un univers al acestui serpentinit în mare numit. În zona asta caut ceva așa negru, dar care să aibă părți mai mari verzi. Uitați cum s-ar vedea șlefuit. Nu știu cât este pe cameră și ce se înțelege. Am eu ceva în plan, dar când o apuca eu să ajung cu astea să le șlefuiesc. În zona asta, nu știu exact, știu că este denumit cineva tot o rocă verde. Altfel, cu o denumire mai populară, dar nu știu dacă e vorba de aia sau e altceva. Noi o să vorbim în continuare de serpentinite. Să vedem noi ce mai găsim pe aici, pe lângă apă. Poate a mai cărat apa. Apa cară diverse și tot timpul. De asta cel mai ușor e să căutăm pe lângă apă. Uitați, despre asta e vorba. Asta vreau să văd cum arată șlefuită. Astea îmi plac mie, nu știu de ce. Sunt negru cu verde. Aici vedeți și reacția mea. Wow, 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 ce piatră frumoasă. Deci eu deja vreau să vă spun ceva. În natură avem minerale, avem cristale, minerale, roci. Piatra apare doar de 2 ori, la Piatra Ponce și la Piatra de Var, geologic vorbind. Deci, când mai întrebați pe cineva ce piatră e asta, mai gândiți-vă puțin, că dacă puneți poate întrebarea mai profesionist, atunci s-ar putea să primiți și un răspuns mai profesionist. Bun. Acum o să bag eu puțin viteză și o să mă uit așa pe aici rapid să văd ce găsesc. Când mă uit așa în apă, toate, aproape foarte multe mi se par interesante, pentru că apa scoate în evidență culoarea. Și dacă găsesc ceva excepțional, o să revin. Dar ideea foarte scurt și la obiect și cu mare entuziasm. Și mi-ar plăcea să am și mai multă lumină, dar asta e, ne descurcăm cu ce avem. Avem fucsit și avem ceva serpentinit. Roci diferite, mai multe forme. E răcorică, e răcorică. O să dorm aici în noaptea asta. E o excursie în locul ăsta de jumătate de zi și arealul aici este foarte mic de explorat, dar se găsesc destule suveniruri. Ce să vă mai spun, revin mai târziu cu ceva minuni. De undeva de pe acolo de sus cad serpentinitele astea, dar nu știu de unde, că nu se vede nimic verde decât brazii. Mai explorăm, mai căutăm. Poate ajungem la area sursă, area fucsitului și a serpentinitului. Ce să vă arăt eu acum, cât mi-a mai rămas puțină lumină. Prima dată, asta este calitatea pe care o caut eu aici. Chiar dacă este așa mic, e mai mult verde decât negru. Și aici avem încă 2 specimene. Asta cred că este o mică cu grafit, de asta este așa neagră.
Avem o alba neagră, știți? Și asta e o bucată tot dintr-un fucsit, adică tot o varietate de mică ceva sau un șist. Astea o să le lăsăm aici așa frumos. Și aici avem două specimene. În lumina asta iarăși e mai greu de distins textura lor. Dar vedeți de ce se numește serpentinit? Care culoarea asta gălbuie verde. Noi nu avem nicio treabă cu serpent decât cu serpentinitul. Aici este mai închis, dar cam tot aceeași textură, o textură similară. Da. Știți, unele locuri au ceva special. Nu știu de ce. Unele locuri mă cheamă... Toate locurile pe unde merg îmi plac foarte mult și toate au frumusețea lor. Dar unele au ceva în plus. Am simțit acum să vin în locul ăsta. Serpentinitele astea, cristalele, rocile, mineralele astea îmi plac foarte mult. Foarte, foarte mult. Uite, și îl punem și pe ăsta ca să fie setul complet. A început să și plouă. Sper să prindă camera telefonului aici pe ecran când mă uit eu. Se vede. Sunt într-o pădure de braz, după cum vedeți. E un râuleț mic aici. Căutăm cristale și a început să plouă. Știți ce atmosferă plăcută îmi dă picurii ăștia care sunt acum? Ploaia asta ușoară. Pe lângă râul care curge și priveliștea asta cu copacii până la cer, brazi. Știți ce atmosferă este aici? Și ce mult îmi place că... Aia din spate e mașina mea. Că atunci când plouă, în peisajele astea, mi se pare că doar eu sunt în toată pădurea. Cine intră, și acum a început să-i dea și mai tare. Cine intră în pădure pe vremea asta? Haideți să mai mergem puțin așa pe ploaie. Am ăsta în cap. Cât de cât sunt bine. Verde, verde, da? Ne place verdele, mai ales verdele proaspăt, verdele crud. Uite ce verde frumos acolo, pentru că e ud, se vede așa. Și uite aici o bucată mai mare de serpentinit, pe care o să o și mișcăm. După ce las astea, uite și aici una este de fucsit, dar când e verde e destul de dur, dar nu foarte dur. Când e verde și ud mai ales, e într-un fel. Wow! Întotdeauna să fim recunoscători și super recunoscători muntelui. Poate nu spun de destul de multe ori. Să-i mulțumim muntelui pentru toate aceste daruri minunate pe care ni le oferă. Haideți să vă aud, mulțumesc, să vă aud. 3, 2, 1 și... Așa, bravo! Așa trebuie să fim foarte recunoscători. Foarte interesant. Foarte, foarte interesant. Nu știu, aici este un fel de amestec de fucsit cu serpentinit. Pe partea asta unde e degetul meu mare e și fin la atingere, aici e mai aspru. Poate e o zonă de contact dintre două. Uitați că jumatea dreaptă e într-un fel, jumatea stângă e într-un alt fel. Zonele astea de contact sunt foarte interesante. Cristale pe ploaie căutăm și am găsit cel mai frumos cristal verde dintre toți. Cu textura cea mai interesantă. Se adăpostește și el de ploaie.
nu-l deranjăm, întotdeauna respectăm tot ce este natural. Cât de mult mi-ar plăcea să găsesc niște cuarț cu clorit sau, de ce nu, cuarț cu fucsit. Deci acum, ca și plouat, simți cum am și udat în spate și sunt și ude, se văd de... Uite, asta îmi place mie, nu știu de ce, de 1000 de ori mai frumos. Nu știu de ce, dar textura asta îmi place foarte mult. Mă gândesc cum o să fie șlefuită, ea fiind neagră, verde foarte închis, aproape negru la bază și cu bucăți mai deschise la culoare, așa, prin ea. Oare cum este șlefuită? V-am arătat și cascada. Ha! Da, frumos, frumos și foarte frumos. Ar trebui să mă duc la mașină, să mă schimb poate, că m-a plouat în spate. Uite-mă, un brăduț. Și mi-e și rece. Dar cum pot să ratez așa spectacol, așa frumusețe? Nu pot. Mai mergem foarte puțin mai mergem și mai căutăm ceva. Ceva de culoare verde. Cât mai lucios. Cât mai fin la atingere. Opa. Aici la cascadă. Wow. Uitați cum e aici. Pietrele și plantele verzi. Nici nu vreau să deranjez aici ecosistemul, că e prea frumos. Parcă e aranjat de cineva. Deci astea care sunt mai negre la culoare, văd că vin și de pe râu. De undeva vin ele. E interesantă și aia, dar nu are destul verde. Deja am devenit mai selectiv și căutăm de o calitate mult mai mare. Cred că v-ați dat seama că sunt super entuziasmat. Serpentinitul ăsta face asta din mine. Nu știu cum și de ce. Temperatură foarte înaltă și s-a transformat. Hai să vedem dacă putem să o crăpăm chiar aici pe... Așa, direct. De crăpat s-a crăpat ea, dar... Da. Foarte frumos, foarte frumos. Și o bucată de fucsit. Fucsitele astea sunt mai deschise, unele mai închise. Este o diversitate aici a culorii verzi. Când mă apropii de sol, aud cum picură. Culoarea verde aici și-a făcut de cap. Cuarțit cu mică, mare, mică. Ia uite-o cum strălucește. Foarte frumos. Și aici, se pare că în fucsitul ăsta sunt vene de cuarț. Asta e povestea. Aici se cam schimbă puțin. Din ce îmi dau eu seama pe jos, e mai mult fucsit și nu mai e serpentinit. Ceea ce, geologic vorbind, noi profesioniștii, adică voi care vă uitați și cu mine, noi profesioniștii, da, cu ghilimelele de rigoare, mai mult sau mai puțin, așa, înseamnă că au venit de undeva de acolo serpentinitele, de au ajuns doar în zona asta. Dar cum? Nu știu. Sunt mult mai multe bucăți cu fucsit aici decât cu serpentinit.
Știți ce e frumos când e vremea asta? Ia să vedem aici, se vede cum plouă. Să intri înapoi în casă la căldură. Asta o să fac eu acum, o să intru înapoi în mașină la căldură. Cu un suvenir, două, găsite așa la marginea drumului, să zic. De serpentinit. De sunetul ăsta a râului curgând și a ploii pe fundal e ceva senzațional. Asta, cred că deduceți în ce formă bate. De inimă, da? De aici se vede și mai. Asta este un amestec de fucsit cu serpentinit, cu de toate cele mai bune. Pentru iubirea vieții mele, știe ea cine e. O să o vedeți și voi în curând pe teren, cu mine. Cu cel puțin un entuziasm la fel de mare, căutând roci și minerale și cristale. Sunt într-o zonă fără semnal și nu pot să comunic direct cu ea de aici, dar, uite, direct de pe teren. Și un foarte scurt preview de la hotelul meu de 1 miliard de stele. Da. Ce să vă zic? Relaxare și odihnă plăcută. Și ne vedem în aventurile următoare. Vă salut de la munte. Așa. Ne vedem în aventurile următoare. Vă salut de la munte.